Da, într-adevăr, surpriză. Ne-am fi dorit ca să avem, începând de astăzi, doi viceprimari în Consiliul Local al Primăriei, pentru că este un moment extrem de important pentru noi toți, până la urmă, ca deveni, și ne-am fi dorit să avem doi viceprimari. Sperăm ca la ședința următoare să putem să alegem cel de-al doilea viceprimar. În primul rând, aș vrea să felicit pe Labu Sorin, primul viceprimar votat, cu 15 voturi. Mandat ușor și nu-i va fi ușor cu siguranță, pentru că ne așteaptă multă muncă în acești 4 ani de zile și așteptăm cu nerăbdare să vedem ceea ce consilierii locali vor alege din cel de-al doilea viceprimar. Când va putea fi întrată ședința pentru desemnarea celui de-al doilea viceprimar? Voi discuta cu doamna secretar general să vedem când putem stabili. Ne interesează în cel mai scurt timp când putem convoca. Vom vorbi și cu toți consilierii locali ca să fie prezenți. Vedeți că și astăzi am avut consilier local absent. Sperăm ca la începutul săptămânii viitoare să putem convoca ședința. În aceste condiții, PSD-ul poate să nominalizeze și al doilea sau dorește PSD-ul să nominalizeze și pentru al doilea? Noi avem o alianță stabilită în biroul permanent al Organizației Municipale Deva. Nu vom stabili un al doilea. Da, MNL-ul nu vom stabili un al doilea viceprimar, nu se pune problema. Este vorba de un consiliu local care trebuie să fie reprezentat încă cel puțin un partid, astfel încât să vedem ceea ce consilierii locali vor alege. Bănuiți că un consilier local de la PSD a votat pentru candidatul care nu era votat de biroul politic al PNL? Vreau să am bănuieli, eu vreau să vorbesc cu colegii mei, vreau să discutăm corect, așa cum am făcut-o până acum. Cred că noi avem o traiectorie corectă și un angajament pe care noi cu toții ne-am luat. Cu siguranță că sunt discuții peste tot. Cred că din toate partidele, în afară de Forța Dreptei, care are un singur reprezentant, cred că la toate celelalte partide au fost discuții. Tema cea mai importantă care trebuie să fie în aceste discuții este binele de venit. Și de aici cred că trebuie să începem, indiferent de ceea ce spunem, ceea ce gândim. Fiecare consilier local a fost aici, împuternicit cu voturi din partea populației, ca să facă lucruri bune pentru devenirea.